Здорово tuturor, astăzi e Dying Infinity Incorporated. Și noi, короче, azi jucăm Fall Guys. Am mai... Da, scuzați-mă, o leacă, am mâncat o buboană în ce e lămăit. Da, care-i treaba azi? Noi am mai jucat alea, nu știu, meciuri cu Fall Guys ca să înțelegem și cu alea aici, să înțelegem cum să punem настройки. Și, băi, văd că normal, jucăm joculețul merge. Voi vedeți din personalitatea lui Cristi, din ecranul lui Cristi, eu o să o leac mai înainte, cred că Cristi acum... Da, tu era o leacă mai înainte. Da, și acum nu mai sunt? Nu știu. Nu mai sunt, cred că înainte. Nu te crede că m-am aruncat. Nu. Ia și jos că era la mine. Eu sunt fix din urma ta. Băi, și jos că era la mine mașină. Nu. Măcar m-a dat de aici. Am dovedit. Eu tot am dovedit. Calificat. Și ea ca primul meci și ne-am calificat așa. Aici mai sunt loser cei care încă nu au ajuns. Dar asta e mapă ușoară ca tare. Nu da, e destul de ușoară. Nu, dar real, la mulți loși să joacă. Ori cu pingul la dâns ceva, nu știu. Moldova în Japonia. Короче, după cum vedeți, noi suntem calificați, așa că puneți un like acolo, ca să murim. Fără dâns să murim de foame, că nu ne plătește YouTube-ul. Un like acolo, donatele, link-ul pentru donații în descriere acolo. Da. Băi, da și loșii, băi, da și loșii. Și lăsați un comentariu care conține mai mult 4 cuvinte. Ca să nu ne baneze YouTube-ul. Так, view names. Cine joacă pe calculator? Eu aș zice că undeva jumătate să joacă pe calculator și jumătate pe gamepad. Так, care e următorul? How to play race. Roll on. Aha. Vreau să anunț ingredienți și... Dar eu l-am trecut de azi. Nu e așa la unde trebuie să rămâi sinucis, dar unde trebuie să ajungi la finish. Știu. Ei. Eu mă jucam cât ai să audau florile și eu... Asta nu spali hata. Nu spali hata că suntem sărași. Так. Tu ești lângă mine, da? Nu, hai să nu știu. Eu sunt din urma ta. Da, ok. Tine, dar din urma ta. Uite! Так. Nu e destul de ușor, aș zice eu, numai trebuie și... Am chicat jos. Era zic trebuie și loc ca să nu nimerești, dar... Eu deam. Și eu am trecut toate acelea cu vrășenii. Era schic. Și eu sunt calificat. Da? A treilea. Da. Uite, eu maxim am fost a 7-lea. Și acum azi eu 8-lea. Ok. So, suntem calificați. Nu uitați și de o подписcă la canal acolo. Un subscribe acolo, dați. Da, dați, că trebuie. Murim de foame, mâncăm pâine cu sare. Monitorizarea de la YouTube s-a scăzut, așa că... Da. Ajutați-mi, vă rog frumos. Donațiile, cum m-am spus deja, sunt în descriere acolo, link-ul către donații. Da. Exact cum o zis. O să fim foarte recunoscători. Asta, donatele after-ul și după cușul. Da, și nu uitați, veniți la concert pe 19 august. 19 august, Cantimer District.
Veniți la concert, da, în definiție, vă așteptăm. Da. Dacă n-ați și pe Apropo, 19 cine august, are, apă nu știu. și apropo, cine are sede Tobi, ne adresăm la Băi, cine are basiste, adresați-vă la noi, cine are... Вообще, cine are un band de ăsta metal, apă, contactați-ne. Suntem calificați, короче, top 30, de acum jumătate s-a dus. Так, o reclamă la fiecare calificare. Aici putea fi reclama ta. Da. Hai că aici să ieși, băi, nu muri aici ca data trecută. Mă stai, Nu știu, că tare, eu zic că să ieși, dar eu încă n-am încercat. Молодец. Asta nu la YouTuber și am văzut. Ну, типа, trebuie să văd ele să nu se alinieze. Uite! Da, da, da. Da, asta cam e greu. Все, mai departe să alinieze, așa că trebuie să mă duc din spate, cred că. Sau cum? Nu știa că eu să ieși. Mai ce ai făcut tu în mine? Uite, bedau. Все, spate. Spate? Все, как cu spate sărit? Treci în față. Uite. Все, aici, sărit. Ai încă 6 rămân. Блин, muriți-i, please. Împinzi. Dacă poți. Mori. Cu. Nu! Eu n-am murit. Este un subscribe, un like acolo. Un basist, un tobarist, un baterist, știi? Băi, și apropo, de acum sede Tobi, batism, nu știu ce, da, asta se mai poate găsi, dar important aparatură, niște boxe mari dacă aveți. A, băi, și un apartament, vă rog, 3 ore repetiții. Ai, tu. Da, că aici tot primii 7 de snutici. Так, eu din spate, dar eu nu înțeleg ce aici trebuie. Nu știu nici eu ce trebuie făcut, da, trebuie Uite. făcut ceva. De sărit prost aș să nu mor. Nu, încerc. Am murit. Eu am calificat. Da, все, dau spectate pe tine, tu de-amu озвучești acolo tot, mai fă o reclamă. Так, vă rog frumos, dați o subscribe că eu acest calificat am ajuns în top 5. Nu, tu nu ești mort. Îs! Nu ești. Da. Bine arată cu toată săgeată. Nu ești mort. Ce debilă? Nu ești mort, tu ai rămas pe platformă. N-are cum e. Acum să văd. Asta e final round. Final round. Da, șoche. Deamu? Aici e Corana? Aici trebuie ultimul să rămâi. Tot a schis și jos, la ultimul. A, eu țin minte aici. Nu. Tu ești aici, tu ești. Nu tu îs. ești. Îs? Eu Ia, tot frăcă! ești. Ia, Arată săgeata. bă, eu am chicat. Eu am chicat aici în ultimul moment. Wow. Băi, un like, un subscribe, un like, un subscribe. Eu am chicat adole. Un like și un subscribe și un baterist și un basist și un apartament acolo, vă rog. Că eu am dovedit să fiu calificat. Uite. Nu, eu o să mor. Vă rog, înțelegeți-mă. Nu. Eu sunt la un nivel cu tine. Nu, eu de-am închicat cu 2 nivele în jos. Ai, eu sunt albastru. Băi și potna. Nu, cred Antico. Blin, Antico. Înțelegi, eram cu 3 nivele mai sus ca tine. Băi, eu te-am văzut pe tine, eram mai sus. Nu, eu sunt pe albastru, nu. Nu sări. Aici prost să mergi, încearcă prost să mergi. Все, ești mort. A, nu, nормально. Mergi. Încă 4.
Nu te crede! Ai ajuns top 3, ai ajuns, nu, top 4 ai merit. Și Nu, unde e blin, eu coroana? așa La de următoare? neodaș n-am ușit. Nu, gata, ieși ai ultimul și ne ajunge. Așa la primești coroana? Da. Ei, короче, un like, un coment, un subscribe acolo. Că noi ne-am stăruit. Bă, eu eram, tu înțelegi? Eu așa de sus eram și stăteam acolo în solo și când s-a terminat, eu prost am sărit, dar așa din nou, dar m-am indicat, eu am indicat peste 3 platforme jos. Băi, dar așa bine. Iar e Race, давай. Dar el mereu la început. Ia, țin minte în noiembrie atunci, 2020, cât erau la început, dar acum nu mai este, parcă îl văd. Nu, mai este. Mai este încă unul, dar 3 aici nu sunt, așa-i? Sunt. Sunt 3 aici? Da, am văzut. Nu știu, 4 mai timp am văzut. Aici, Ладно. 5. Așa ne-a nimerit nou noroc. Eu am jucat unde trebuie să sar prin cercuri și unde sări după coadă și unde trebuie să strângi nu știu ce. Opa, checkpoint. De acolo. Nu știu, băi, aici e înghesuială, capet. Nu. Nu te crede! Da, iar, băi, eu măcar să fiu calificat de data asta. Unde вообще trebuie merg? Ia. Haha, nu cred. Băi, eu реально походу să fiu calificat. N-are cum, măi, eu nu sunt așa de Numai prost. tu. Nu! What? Nu, sare, băi, debile. Ia. Te-am văzut cum ai cam noi. Și așa greu e. Nu. Băi, eu реально походу Uite, și am primit achievement că-s prost. Serios? Da. Eu am ajuns pe platformă. Gata, eu sunt calificat. Oi, tu eu Asta реально este n-aș fi cu calificat. Wolfram. Короче, dacă n-aș fi calificat, gata, video să închei. Nu. Da. Ia și ok, și pazor! Nu, gata, ne-am uitat. Prea târziu pentru mine. Ei, o rămas Am vreo- opțiunea report player. Da, și, o făcut cineva? Sau prosta? Nu, tu. Кстати, tu erai să ajungi dacă numai și nu erai să mă. Erai bă să ajungi. Mulțumim divizionare, n-ați mai continui, dă-l nafic Nu, pe nu, Octavian. Da. Ați văzut că eu acolo în comentarii cum o trecut Octavian? Și așteptați de grabă sezonul 2 de Prison Chronicles. Da. El e în curs de facere. Da, fără scenariu. Actorii se adună actorii. Da. Care e vreo Care-i vine prin trei vacanță. personaje, un actor. Cel mai главный actor e vertaliot. Acolo e foarte important să faci Băi, eu sunt actor de dublaj, nu și stai tu. Aici trebuie 2 cercuri în total să faci. Ia și ras albastru. What the fuck? Și cu rost albastru este? Tu vezi? Văd. What the fuck? Și nu pot să intri acolo. Asta e a doilea level? Bă? Sau nu? Aici, a doilea, aici e primul level. Și-o făcut e și mapa asta. Вообще nu-i Fall Guys aici. Fall Guys că e cu apă. Fall prost e cu apă. Este, am trecut. Este. Asta era aproape, de fapt nu. Давай, a doilea level.
Блин, de ce oprit așa? Las нормально am trecut. Las, пошел отсюда. Давай, сразу на это. Есть, am trecut, ai văzut. Как по-читерски. Так, un subscribe acolo, un like, un coment. Aici nu mai este apă. What? Unde e apă și unde nu e apă? De ce acum... What the fuck? What the fuck? De ce nu mai pot sortare? Hai, давай. Ei. Nu, cred! Nu, în смысле? Și... Нормально, нормально. Подумай. Давай, пошли отсюда. Тринг. Încă doi. Ai dovedit? Ai reușit? Da. Ia, ok. Wow. Băi, un like, un coment, un subscribe, un baterist, un basist, un apartament și veniți la concert. Și gata. Link-ul pentru donații în descriere. Aș cumpărat și merch care să apar de grab. Da. Și mediatorile și acveșele și Și capodastre și ghitărea și grab. și fiecare produs o să conțină autografele noastre de Angry. Da. Numai primele 500, că azi ne doar mâine. Какие примеры сейчас у тебя примеры 10? Băi, noi suntem prea populari. Și dacă vreți, puteți să intrați acum pe Wikipedia și să căutați acolo de Angry Penny. Da, Trupa. de-am făcut acolo. Și pe site-ul nostru oficial nu uitați să intrați. Da. Acolo de grabă să apar primele cânce, primele 5 cânce. Albumul de grabă să apar pe Spotify. Da. Nu cum de grabă. În 2023. Sau 24. Abia și cum ghesuie ăla. Aici 1 minut trebuie să ții în total. Походу video ăsta se numească Dying Infinity reclamă. Zrителii aici au venit să uite la reclamă, dar noi le dăm aici Fall Guys. Ia asta. Și de răi suntem. Da. Cum așeni de până când destul de ușor. Ne aduce aminte de astea Chinese sau Japanese, de astea show. Kстати, nu e ușor din cauza că e talpau. Da, asta da. 30 secunde. A, și pe timp, nu-i pe descalificat. Da. Допустим. В смысле, мă împinge? Все. Este? Da. Este. Так. Un subscribe, un coment, un like, un apartament, un basist, un baterist, donații, merch, veniți la concert. Aici trebuie încorda bușini. Tu aici ai murit. Tipa ai murit. Очко сузилось. Gata? Da, aici e easy, ue, cum poți mori? Băi, e ca cu asi Victory Royale, aici sta, cum o cheamă. Ia uite, Final round. 10 rămânem. Și Păi. final round. Păi Anul da. nou. Dar trebuie să rămână 5? Sau nu? Sau 10? Nu. Acum e final. Acum Mai e fain, precis? Da. Sunt 5 runde în total.
Da, final round. Так, numai Și poză ultimul rămâne aici. Hexaring. Stay on the top of the rotating ring. Oi, ты. What the fuck, iar. Dar mereu e complicat și надпись asta nu zice nic. Și, давай. Și cu șaurma asta. What? Unul de acum e mort, kстати. Nu, ni se pare că mai întâi e final round și pe urma ceilalți Nu, se bat. nu, aici stai. A, de fapt nu, că au Încă rămas doi. 9. Давай, băi. Încă 1. 1. Era să iei, băi, Victor Royale, băi. M-am blocat acolo, băi, și обидно. Короче, nu vă mai abonați. Nu, abonat. Data viitoare promitem ca să câștigăm. Da, asta Ne mai apare episodul întâlnăm noi 2. aleac. Noi nici n-am jucat așa de mult ca să știm de acum să câștigăm, dar după aia și top 2 am luat. Băi, știi că m-am ridicat cu o grămadă de niveli, cu 5 niveli m-am ridicat din cauza că am ajuns în top 2. Oi, tu. Nu, vă mulțumim de vizionare. Nu uitați și v-am rugat de a un Vedem video de acum 15 după. ori pe Da. video ăsta. A să vedem de acum după activ dacă mai preferați Fall Guys, dacă nu, Короче, dacă Vreau ați să- un like, postăm în fiecare zi. în fiecare zi, nu, dar de acum să vedem noi. Da. Și comentarii și de toate. Все, cu voi a fost Dying Infinity Incorporated. Пока.